Nu putem să tragem și noi niște cadre șmechere? Deci, n-ai voi. Bă, la fric, nu e bine rămâi. Ce? Unde o? Nu ai telefon. Mi-a făcut ochii, lumina asta. Podreacu aia, bă, ce ai că podreacu aia, Bă, bă. că m-a prins. Tu te o, dar ce că nu te filmez, mi-au copyright după. Hai că mi-au copyright. Copyright, da. Cât așa? Eu spun să pișe Gabriel. S-au derâdut, râsul tot să ne mai. Zut! Bă, nu-mi place să băgăm băul. Hai bă, să pișe aici. Ce-am văzut? Hai bă! Ce-am văzut? Ia să cu cam velit pula. Ce-am văzut, mă? Ce-am văzut? Bă, mai ales pisica aia cum vine lângă noi aici, să plecăm. Bă, pula. Hai să plecăm, n-auzit? Cred că m-am pilat pe mine. De frică, da. Da. N-auzi, ai mai bine să plecăm 2 ore cu. Mergem cu stăm într-o parcare undeva. Dă-te ori jos la aia pe gamea și pula morții. Ăsta e demon de ăla. Vine lângă noi în pâna. Bă, mi-a frică! De-aia zic. Nu vă mai Sunt morții mătii și Dumnezeu și dumneficație. Uite-te Ștefani la aia. Gata. Hai să-mi bag pula. Ia dracu să fii. Bă, nu putem să stau și noi liniștiți în pula Deci mea. de asta mi-e cel mai mult că vine zdreanța aia lângă noi. Ia dracu sufletul aici, cu noroc cu ei. Bine, era că e să-și așa. Și aici e una albă. Spun și hiene. De ce înseamnă asta, negru cu alb? Ce? Dumnezeu și dracu. Bă, da, și la ora asta, bă, da. E 36 minute. Băi, ca două morții de pisică. Bă, nu, nici n-are cum să speriau. Din contră veneam spre noi. Cred că era de-aia spălată. Bă, duci pe Bă, acolo. da, mă. De-aia dădeai să o sperii, dar degeaba. Da, o și înjuraș de măsa, de de-aia o înjuraș. Bă, degeaba. Unde stăm și noi? Tot venea. Ca mine, o spun și hienele. Bagă o căldură. Ia dă paznicul ăla ce doar era mamele alea. Ci că păzește. Baby, que elegancia, perfume Chanel Dior. Baby, que fragancia, está rica, delicious. You look scrumptious, I just wanna be inside. Feel your emotion, me mandas una ¿por qué no hablas de frente, baby? Háblame claro. En este cuento yo no quiero ser el malo. No mandes señales, vámonos directo al grano. Dime si tú y yo nos vamos al lugar lejano. Sigue ese movimiento, se rumora que su nombre es María, María, María. ¿Quién diría que me enamoraría aquel día, aquel día? Bă, pula, să nu se viseze pisica aia toată viața. Ce o mașină închisă. Azi foarte bine așa. Păi nu e ca acum e și balea ta. Să nu uităm sticla de suc, băieții mei, frații mei aici. Asta face cadre pentru tu. Ia-te și pe ăla. Tia! Du-o pe ăla. Bă, Mașina, mă. Bă, pula, mă. Bă, păi dacă aveam, cum îmi spune, dacă aveam unde ăsta, mașină mai nouă și mai asta, parcă mai aveai curaj să mai stai în ea. Degeaba. Degeaba. O, tu să ai cel mai drag cum asta. Aia și n-ai blindată, intre, dă ore cu... Băi, când e dracu. Nu ține, păi da, nu ține, ăsta nu ține cont. De-aia zice dreapta, satana. Satana! Am dezmembrate de tancuri. Asta E nu-i... blindată mașina, normal că e blindată. Asta nu e fibră de carbon, asta e fibră de meteorit.
E. Deci ce viteză, intră să sări încolo sus. Tot pe urma ta a luat-o. Că și tu făceai așa, să nebuneți. Da, uite, ai văzut? Cred că îl fugărește cineva. Dar la viteză mai am văzut că de ce faci așa? Triunghi de fugă făcut? La viteză? Da. Normal. Trebuie unghiuri de fugă refăcut. Hai, dă. Ia și tu, eu, Ștefan, uite-te încolo, uite-te. Iar mă tare, dacă încearcă asta nu se sperie, îmi bag pe ăla. Am intrat în mașină. Nu, că asta de astea nu e vină. Mai ales aici n-am nicio treabă, știi? Da, acolo e peste. Cum ar fi? Pula mea să ne trezim cu pisica aia, în mașină. Aici ar fi. Îmi băgam pula, mă ții tu cum mă spânzuram. O aruncăm, uite, aruncăm ăsta în mașină. Adică sunt doi. Cred că tot ca noi. Nebuni. Da, bă, mai dă-l dracu de tu, bă!